Terminalul 2 de la aeroportul Ștefan cel Mare este finalizat. Bun găsit tuturor, sunt Cătălina Viholar, încep știrile Intermedia. Iată și câteva dintre subiectele zilei. De luni 31 iulie, pasagerii aeroportului Ștefan cel Mare vor putea folosi terminalul 2 al aerogării, atât pentru curse interne, cât mai ales pentru curse externe. Vă arătăm imagini în premieră. Centrul logistic european de la Salcea își încetează activitatea la aproape un an și jumătate de la operaționalizare, iar școlile din județul Suceava vor beneficia de investiții de 10 de milioane de lei prin PNRR. Detalii despre acestea și alte subiecte în știrile pe larg. De luni 31 iulie, pasagerii aeroportului Ștefan cel Mare vor putea folosi terminalul 2 al aerogării, atât pentru curse interne, cât mai ales pentru curse externe. Odată cu inaugurarea noului terminal, aeroportul, care s-a bucurat de o dezvoltare fără precedent în ultimii ani, va renunța la cea mai mare parte din deja celebrele containere transformate în săli de așteptare. Odată cu deschiderea noului terminal, aeroportul sucevean va putea procesa în condiții de normalitate două curse externe și una internă simultan. Numărul total de pasageri care poate fi procesat pe an în noile condiții este de 1 milion. Noul terminal de la aeroportul Ștefan cel Mare a fost construit de la zero. Acesta cuprinde un corp nou de clădire doar cu parter pentru fluxul de plecări interne și un corp de clădire nou pentru fluxurile de sosiri și plecări externe, cu regim de înălțime, parter plus etaj. Acesta are două porți de îmbarcare. Construcțiile noi sunt alcătuite din două corpuri distincte, adiacente terminalului existent. Accesul între corpurile noi proiectate și terminalul existent se realizează prin intermediul unor culoare de trecere. Luni, pe 31 iulie, la ședința de Consiliu Județean programată de la ora 10, se va vota darea în administrare către regia autonomă aeroportul Ștefan cel Mare a tuturor bunurilor rezultate din derularea obiectivului de investiții intitulat Extindere de terminal la aeroportul Ștefan cel Mare Suceava, întrucât au fost obținute și ultimele avize de la Inspectoratul pentru Situații de Urgență și ISCIR, terminalul 2 va putea fi inaugurat. Are o suprafață de 1600 de metri pătrați, cuprinde două fluxuri, flux o sală de mai generoasă pentru plecări și flux pentru sosiri. Flux care cuprinde tot ceea ce trebuie să cuprindă un flux de sosiri, cu bandă de bagaje, poliție de frontieră, absolut tot. Pentru sosiri e un spațiu foarte generos, iar pentru plecări această sală este în prelungirea sălii existente și vom putea prelucra undeva, vom putea prelucra până pe la 1 milion de pasageri. Avem în vedere faptul că noi putem procesa până la 250 pasageri pe oră. Renunțați la containerele pe care le-ați folosit până acum și care au fost foarte criticate de unii pasageri? Vom renunța la containere. La toate? Posibil să rămână o linie, să vedem deocamdată cum ne așezăm, cum va fi traficul, cum să vedem un pic. Foarte posibil, primii pasageri care vor putea folosi noul terminal de la Suceava sunt cei care vor decola către Roma la ora 14:30. Despre terminalul 2 de la aeroportul Ștefan cel Mare se vorbește de mai bine de 8 ani. În 2015, fostul președinte al Consiliului Județean Suceava dorea transformarea Centrului Economic Bucovina în terminal, dar proiectul a fost doar pe hârtie. Proiectarea noului terminal s-a făcut în urmă cu 7 ani. În 2017, când traficul la aeroport era deja mult mai mare, încât au apărut și celebrele containere pe post de sală de așteptare, consilierii județeni din următoarea administrație au votat un împrumut pentru mai multe investiții, între care și pentru noul terminal de la aeroport. În mai 2019 au început lucrările propriu-zise. La acel moment, termenul de execuție era de 12 luni, la un cost de peste 3 milioane de euro, pentru o capacitate de procesare anuală de peste 700 de mii de pasageri. Ulterior, termenul de finalizare a lucrărilor a fost avansat la septembrie 2020, iar costurile au ajuns la 3,3 milioane de euro, integral din credit. După ce firmele care se ocupau de construirea terminalului 2 de la aeroportul Ștefan cel Mare au intrat dintr-un blocaj în altul, în august 2021, Consiliul Județean Suceava a decis rezilierea contractului, cu toate că execuția ajunsese la 90%. Contractul a fost prelungit de numai puțin de 8 ori. În iunie 2022 a fost contractat un nou constructor pentru finalizarea lucrărilor.
terminărilor. Următorul termen pentru darea în folosință a terminalului 2 a fost februarie 2023. Într-un final, lucrările au fost finalizate și au fost recepționate la 5 luni distanță. Pentru un acces mai facil la aeroport sunt în lucru două noi drumuri de acces, unul dinspre Dumbrăveni și altul dinspre Burdujeni, pe fonduri europene, dar și extinderea parcărilor și se are în vedere și construirea unui al treilea terminal. Aeroportul Ștefan cel Mare desfășoară un proiect de extindere a parcării și a cerut Consiliului Județean Suceava să majoreze taxa de parcare de la 5 lei în primele două ore și câte un leu pentru fiecare dintre următoarele, la 5 lei primele două ore și câte 2 lei pentru fiecare oră suplimentară. Conducerea aeroportului speră ca noile tarife să-i descurajeze pe cei care își abandonează cu lunile mașinile în parcare, după care se sustrag de la plata taxei, declarând că au pierdut tichetul de parcare. Conducerea aeroportului Ștefan cel Mare din Salcea a anunțat că a extins parcarea și că intenționează să mai achiziționeze un parcometru care să permită plata cu cardul. Deci avem în desfășurare un proiect care cuprinde 200 de locuri de parcare și vom avea în total 440 de locuri de parcare. Aveți în vedere să modificați taxa de parcare? Da, este un proiect la Consiliul Județean, avem în vedere să modificăm taxa de parcare. Consiliul de administrație al aeroportului a solicitat Consiliului Județean Suceava să aprobe o modificare a taxei de parcare de la 5 lei pentru primele două ore și un leu fiecare oră suplimentară la 5 lei pentru primele două ore și câte 2 lei pentru fiecare oră suplimentară. Veți mai monta un alt parcometru? Aveți unul singur în momentul de față și ați mări capacitatea parcării? Da, vom monta un parcometru modern, încă unul modern, cu posibilitatea de plată cu cardul. Vom avea și parcare, deocamdată nu avem parcare cu încărcare pentru mașinile electrice, vom avea 4 locuri, vom mai suplimenta și locurile pentru taximetri, că e necesar. Conducerea aeroportului speră ca noile tarife să îi descurajeze pe pasageri să își abandoneze mașinile cu lunile în parcarea aeroportului. În prezent, unii șoferi vin să-și recupereze autoturismele după 4 luni și se sustrag de la plata taxei de parcare, declarând că au pierdut tichetul de parcare. În această situație, în loc să plătească 176 de lei pe săptămână, ei achită doar amenda de 400 de lei. Dar avem multe mașini blocate în parcare. Nu foarte multe, dar sunt. Ucraineni. Adică vin, zboară și își lasă și abandonează mașinile în parcare? Rămân pe timp îndelungat. Nu putem să știm dacă sunt abandonate sau nu. Ce înseamnă timp îndelungat? 2 luni, 3 luni. După 2-3 luni a venit cineva să plătească taxa de parcare și să recupereze mașina? A fost vreun caz de genul acesta? Din păcate nu prea. Ei vin și declară tichetele pierdute și atunci avem un tarif pentru tichet pierdut. Decizia majorării taxei de parcare va fi dezbătută în ședința Consiliului Județean Suceava, care va avea loc luni, 31 iulie. Centrul Logistic European pentru primirea, depozitarea, manipularea și transferul asistenței umanitare oferită de statele membre către Ucraina, hub situat în imediata apropiere aeroportului Salcea, își încetează activitatea la aproape un an și jumătate de la operaționalizare. Ajutoarele pentru ucraineni care vor tranzita România vor fi transportate direct în țara vecină. Hub-ul a funcționat în 6 hale închiriate de la Consiliul Județean Suceava. Începe acum, doamnelor și domnilor, comentariul zilei. Alături de mine în studioul știrilor, ca de obicei, jurnalistul Sorin Avram. Bine ai revenit, Sorin! Bună, Cătălina, bine v-a regăsit! De ce te uiți așa la mine? Păi mă aștept acum să vorbim despre cultură. Și când colo, uite ce surprize... Nu, adică tu ai venit cu ochelari de intelectual și acum eu mă simt așa timorat și cred că mă bagi în niște subiecte din astea cu Schopenhauer și cu Balzac. Și cu, Ciprian, cu domnul nostru Ciprian. Domnișorul Ciprian, scuze, pentru că este anul Ciprian Porumbescu, dar ce se uită sau se ignoră este faptul că este și anul Dimitrie Cantemir, un mare cărturar. Așa, dar să nu mă întrebeați că sunt nepregătit. Și eu care mă gândeam că te tem de chimia organică, anorganică... Dar nu că mă temeam, mi-era antipatică, dar ți-am zis, era una frumoasă cu niște formule, aia îmi plăcea, aia altă nu plăcea, nu mai știu care. Și știam colo... și tabelul Mendeleev, știam așa, mă descurcam, mă târa. O să vorbim despre aeroport pentru început. Da, asta e ușor. Pentru aeroport. Că le-am oferit telespectatorilor imagini în premieră cu ceea ce vor vedea la fața locului începând de luni.
de când pasagerii vor folosi la modul practic terminalul 2 al aeroportului Ștefan cel Mare. În sfârșit, un proiect despre care se vorbește din mandatul președintelui de Consiliu Județean Cătălin Nechifor, da, 2005, care știi că și-a dorit 2016, foarte mult ca terminalul 2 să fie în centrul cultural, în centrul economic Bucovina, mai mult lipsit cu cultura. Și lucrul acesta frumos. Nu s-a mai întâmplat. Îmi plac burlanele, deci burlanele sunt foarte de calitate. Din prima asta am văzut că burlanul e de calitate. Despre calitate nu o să putem vorbi acum. Știi cum e ca și la Strand. S-a vorbit de calitate după inaugurare. Și acum o să alunece lumea și o să dea cu rășină. Nu, dar o să fie tot felul de lucruri legate de calitate o să despre care o să se vorbească. Fii atentă, dacă în primele zile nu apar... și ingineri și constructori și care știu mai bine. Da, ingineri și constructori. Lasă-mă! Sau oameni care au lucrat în construcții. Dar nu mă, dar ce? Trebuie să te pricepi. Când ai văzut acolo o găurică, ai făcut fotografia, ai pus-o pe Facebook și spui halal de aeroport la Suceava. Hashtag halal. Știi? Și pe urmă încep toți. Halal, da, că nu și eu am, ca mâncarea, da? Și eu am fost, da, și eu am fost la Suceava și am văzut, vai de soarta lor, Marea Bucovină, nu vă e rușine. Și încep poarta toți. Dă-i poarta de intrare. Nu, dar ceva. Ori aici, la grilajele astea aici, sigur o să picure ceva și o să facă o fotografie. Nu, dar sunt mai multe locuri cu sensibile. Așa și o să apară din asta. Uite ce a făcut Consiliul Județean, doctorul Flutur. Uo, waka waka, dă-i asta, waka ka. Eu tot cu Shakira cu waka waka, dă-i waka ka. Și o să facă montaj din asta, fotografii cu aeroportul aici și cu Gheorghe Flutur horind, țipurind și așa mai departe. Deci da, e criticabil, adică sigur. Nu, sigur. Să critici nu e... Nu, ceva e. Atât de dificil pentru acest popor. Foarte simț, sensibil. Cu un simț estetic, oameni care toți suntem performanți. Eu ți-am mai zis asta. Noi toți suntem campioni. Acolo unde lucrăm, toți ne facem treaba meseriei, toți suntem campioni, așa. Numai alții nu fac. Adică, nu știu cum să mă exprim ca să nu... greșesc, cu toate că am greșit. În fine, s-a făcut terminalul 2, să dea Dumnezeu să meargă, a durat foarte mult, s-a întrerupt, n-a mers proiectul. La noi lucrează mult, a fost lucrurile foarte mult. De vreo 8 ori contractul cu prima echipă de constructori, apoi a fost reziliat la 90%, apoi a fost angajat alt constructor la luni bune după ce a fost reziliat contractul anterior și a trebuit să fie gata... Stai că zic acum, nu zbunești scaunele, nu? Nu poți să stai mă, pe ele. Ia. Și apar din alea. Domnule Flutur, dacă ai avea un copil mic, ai sta cu el pe scaunele alea? Știi din astea? Pac, pac, pac. În fine, bine că s-a făcut să funcționezi. Problema este următoarea. Că la cât crește aeroportul, terminalul 2 îndată nu ajunge nici ăsta. Ne rămâne mic și ăsta. Și chiar aia cu container era penibil. Am fost și eu de vreo două ori, stătea lumea acolo, stăteau ca sardelele. Vor dispărea containerele, dar nu toate dintr-o dată, pentru că trebuie să se acomodeze toată lumea cu noile fluxuri și cu ce va fi acolo. Dar oricum, adică, Cătăina, e mic mai aeroport. Hai, uite la el, e mic. Da, Sorin, e mic. Știi, ți-am povestit că un echipaj de zbor, echipajul era de origine spaniolă, ateriza cu o cursă din altă destinație decât de Spania, că nu avem curse de Spania la Suceava. Ateriza la Suceava și o domnișoară stewardesă spunea că nu nimic, cobor în aeroport și mi-au nu știu ce îi trebuia ei. Și o colegă îi spune, dar nu știai că ăsta e el más chiquito aeropuerto del mundo? Cel mai mic aeroport din lume. Nu e chiar cel mai mic. Acum sunt. Poate că nu mai fi cel mai mic aeroport mai din lume. Mai sunt și altele. Am mai văzut prin Alaska, sunt din alea. Am văzut în filme. Alaska, acolo unde vin două avioane. Era o exagerare. Deci, da, am înțeles. Dar chiar e mititel și e aglomerat și cu parcarea aia și aia nu mai ajunge. Deci s-a dezvoltat bine. Mulți călători vin și din Ucraina. Știi? Și n-a știut nimeni că o să fie saltul ăsta, dar mai trebuie și terminalul 3, trebuie și aeroportul 2. Deci ai aeroportul 1 cu 3 terminale și mai face aeroportul 2 cu încă vreo 5 terminale și până la urmă când creștem, îl mutăm,
Eu știu unde la Adâncata sau undeva, cum am făcut la Istanbul. Să fie o localitate dedicată, întreagă. Dedicată, înțeleg că la Istanbul... Dar ce ai cu oamenii din Adâncata? Unde-i mută pe ei? Dar ce ai? Nu-i bine să fie la Adâncata aeroport, nu-i bani? Ce, să dispară localitatea? Nu, mă, dar e câmp acolo, ai unde să faci. La Istanbul, nu? Noi în Istanbul n-au mutat aeroportul la 100 și ceva de kilometri, au făcut undeva unde era spațiu și l-au făcut uriaș, uriaș, uriaș. Cred că dintre cele mai mari din lume. Păi din lume, da, cred că așa este. Sunt asta prin Statele Unite, sunt vreo două aeroporturi, cred că JFK, Kennedy, cred că ăla e foarte mare. N-am fost, eu știu de Frankfurt, că e unul dintre cele mai mari acolo, din au fost Europa de câteva ori și chiar este mare. Din Heathrow, din Londra. E mare ăsta din Frankfurt și la Madrid e aeroportul mare. Parcă e pe 4 etaje, nu? Ceva, de ce nu? Am fost nu am călătorit la Madrid deloc, nu că nu cu avionul. Așa, în fine, repet, bine că s-a făcut asta, oricum, el mai trebuie, pentru că numărul de călători tot va crește. Pe măsură ce văd că tot mai multe... Pe an este... Tot mai multe curse sunt, Cătălino. Și lumea s-a învățat, numai câți mai merg acum cu mașina, cine mai apelează la autocare... Păi dacă prețurile sunt tot pe acolo, te-ai urcat în avion, ai ajuns au cam crescut două ore. Prețurile, da, câteva, dar oricum e mai rentabil. Dar numai din punct de vedere al sănătății, atenție. Dacă nu se întârzie și dacă nu se amână, da, că ai fi ajuns cu autocarul. Așa, cu drobul de sare, opa. Da, sunt din ce în ce mai dese. Dar ia și tu și calculează. Ai plecat la drum cu mașina, să zicem, mergi până în Germania. Faci 3-6 de ore sau cât faci. Pe drumul ăla trebuie să oprești, să mănânci, să bei alea, să faci când tragi linia acolo la bani, tot acolo ajungi. Plus că nervos și obosit. Și riscurile până la urmă pe șosele. Da. Ai pomenit tu de parcare, da? Bun, despre aeroport vom mai vorbi, nu știu dacă apucăm luni, că luni e o zi plină cu inaugurarea terminalului, cu primii pasageri care vor folosi acest terminal și cu alte investiții care sunt legate de aeroport, niște drumuri noi către aerogara de la Salcea și o să mai discutăm cu alte imagini de la fața locului din momentul inaugurării. Ai menționat mai devreme că e nevoie și de parcări noi, da, parcări, e și în lucru o parcare nouă, dar până atunci, tot luni în cadrul ședinței de Consiliu Județean, când va fi și dat aeroportul în administrare regiei autonome, da, terminalul, tot atunci va fi discutată și majorarea taxei de parcare. Motivele, le-am explicat și în material, sunt oameni care abandonează pur și simplu mașinile în parcarea aeroportului, iar când văd că au de plătit, așa zic că au pierdut tichetul. Da. Și plătesc doar 400 de lei. Da, sunt unii cu obrazul foarte gros. Bă, stai mă ușor. Adică vii și lași acolo o câte o lună și ceva, tu dacă ai de luat pe cineva sau de adus pe cineva, n-ai cum să parchezi, că e full, da? Sau chiar dacă pleci două zile undeva cu unul. Păi două zile, da, lași mașina acolo și prețul îți convine, că e un leu sau cât este. Păi dar nu lași câte o lună și ceva, două luni. Păi ăștia trebuie arș, adică ce ai un leu pe oră? Cum adică un leu pe oră? Pune-mă 5 lei pe oră. 5 dacă lei ai depășit... în primele două ore și câte 2 lei pentru fiecare oră suplimentară. Stai că te reprezintă noile tarife. Ăștia nu-s bani. Bun, fă așa o săptămână. Hai să spunem o săptămână. Pentru că pleacă omul din Vatra Dornei, să zicem. Să zicem, pleacă o săptămână în Turcia sau nu știu unde sunt curse. Hai, lasă așa. După o săptămână crește prețul. Crește prețul. Și tot așa crește dacă vrei să lași mașina. Bun, ce dar crește și tichetul pierdut. Ce? Crește și valoarea tichetului. Păi nu, Cătălina, faci așa, nu, faci așa. Tu când bagi aici pe stradă, iei tichet de la mașină, îți bagi numărul, nu? Da. Ok, ai pierdut tichetul, dar mă uit în baza de date. Văd când ai luat număr? Tichetul. Deci nu, să fie și cu numărul de înmatriculare pe tichet, nu doar că ai luat tichetul. Scuze-mă, da? Cătălina, păi așa. Și în momentul ăla când ai pierdut tichetul, da, e 800 de lei tichetul și ai plecat în data de înmulțim cu aia și atâția bani costă. Ce porcărie asta că vin ăștia din Ucraina, în special ucrainienii, și lasă aici. Stai mă, ia-ți mașina două. Două, lasă-o în Suceava, plătește parcare în Suceava, care e problema? Adică ce e asta? E acolo, e ăsta, cum se cheamă? Hub umanitar. Ce e asta? Și tu dacă vii să iei pe cineva sau să aduci, n-ai unde. Ai mă, Cătălina. Deci trebuie crescute prețurile foarte nici tare. Nici în formula în care da, e asta subțire. Consiliul Județean nu Cătălina, asta e suficient. Și în momentul în care zice că a pierdut 400 de lei sau cât, lasă prețul ăla. Dar eu mă uit în baza de date când ai plecat. Și văd. Bun, se mai întâmplă la o zi. Da? Hai, și poți să-l pierzi. Dar mă uit în baza de date la o zi. Deci n-a fost cu rea credință, știi? Hai!
Da, aici când văd că tu vii după două luni și îmi spui că l-ai pierdut, ce 400 de lei să fie mai mult? Ca să-i înveți odată, ei tot vin așa și plasă acolo, fiecare nu dacă pleacă. Dacă amintesc eu bine, cred că au fost și mașini ridicate din parcarea aeroportului. Păi da, să le ridice, nu știu ce lasă acolo. Ce e asta? Să fie niște reguli, domne. Până într-o... Sau... Cu număr de matriculare. Mi se pare o soluție bună. Cătăina, sau două săptămâni. Hai așa, că ai plecat în excursie, așa. După două săptămâni se ridică mașina. Vii tu să-ți iei mașina și te costă atâta. Ce e asta? E chiar bătaie de joc. Păi la un leu. La un leu îți convine. Nici nu trebuie să pierzi tichetul ăla, nu? S-ar putea să ieși mai ieftin cu plecarea decât cu pierdutul tichetului. Depinde de durată. Și dacă tot am menționat de hub-ul umanitar, acesta și-a încheiat activitatea, hub-ul umanitar de lângă aeroport și-a încheiat activitatea. El era folosit pentru depozitarea, transferul asistenței umanitare către statele, de la statele membre către Ucraina și după un an și jumătate de când a fost operaționalizat, cu fast chiar, da. Și-a încheiat fast food n-a fost, nu s-a dat nimic. Tăcut. Nu, dar nu s-a întâmplat mare lucru. Adică au venit francezii, în special francezii. Eu asta știu. Poate au fost niște chestii secrete pe care nu trebuie să le știe lumea. Dar restul au venit francezii, le-au adus niște mașini de pompieri și asta, niște salvări, da. Niște aparate și aia a fost. Au venit ucraineni, le-au luat sănătate. Acolo, pe acolo ajungeau și alte ajutoare, da, se depozitau, se centralizau multe. Și mergeau mai când departe. Când a început conflictul, te gândeai că Suceava devine buricul pământului. N-a fost niciun buric al pământului. Suceava nu s-a ales cu absolut nimica. Suceava nu mai a executat niște ordine. A pus la dispoziție ce s-a cerut, nici nu a fost mare trafic, a fost mai mult așa de imagine că au venit unii. A fost doamna suedeză comisar pentru migrație, parcă așa, niște miști de externe ai Franței, Israelului, parcă. S-au perindat la început pe aici, au făcut fotografii, așa, a făcut hub-ul ăsta, s-au făcut niște din astea cu saluturi, nu știu ce, fotografii, video, n-a fost. Singurul lucru, bine, că s-a pus cumva Suceava pe hartă, e adevărat, au aflat care... niște oficiali da. Că există această localitate da. La, și dacă au aflat ce? În nordul Uniunii Europene, în partea asta. Singura de care a mai vorbit de Suceava și a fost ambasadoarea Franței, Laurent Soyer. Ea a și fost și la hub, a fost la Alianța Franceză. Aia a venit pe aici e și cetățean de onoarea lor. Așa și ea tot a zis de Suceava. În rest nimeni. Care Suceava? Am întrebat pe Florin, mai fac cu el, în state, când a fost chiar la început. Mă, scrie ceva de România, de Suceava, zici ceva în presă. Da, despre Polonia. S-a scris despre acțiunile lui Ștefan Mandachi. S-a scris în New York Times, cred. Da, știu. Nu, dar eu ziceam de Suceava, nu de Ștefan Mandachi. Păi era din Suceava. De faci cum Ștefan, el e o persoană, Suceava e Suceava, nu e nicio legătură în asta. S-a scris despre Polonia și a scris cineva despre Suceava, un copil la compunere cu bunici pe aici, cred că l-a pus la compunere și a scris la o școală undeva din vestul Statelor Unite. Dar nu s-a tipărit în ziar. Nu, a scris la compunere, la clasă. Și a rămas acolo, intern. Mulțumesc pentru discuția de astăzi, Sorin. Doamnelor, domnilor, știrile continuă. Investiții de 4,66 de milioane de lei în școlile din județul Suceava au fost semnate în cadrul ceremoniei de la Palatul Victoria de vicepreședintele Consiliului Județean Suceava cu ministrul Educației. De 32,7 milioane de lei vor beneficia școlile din municipiul Suceava. La semnarea contractului a participat primarul reședinței de județ, Ion Lungu. Aceste contracte presupun mai multe tipuri de investiții. În primul rând, digitalizarea procesului educațional, astfel încât laboratoarele de informatică vor fi dotate în toate școlile, inclusiv în unitățile de învățământ pentru învățământul profesional și tehnic și săl de clasă pentru toate nivelurile, preșcolar, primar, gimnazial și liceal, dotate cu echipamente IT la standarde moderne. Se asigură modernizarea infrastructurii școlare prin dotări în sălile de clasă sau pentru activități extrașcolare și sportive. Dotarea cu mobilier nou, dotarea cu laboratoare sau cabinete pentru sistemul de educație preuniversitar, inclusiv cabinete de asistență psihopedagogică și logopedie. În plus, se are în vedere modernizarea bazei materiale pentru atelierele de practică din rețeaua învățământului profesional și tehnic. Vor fi laboratoare inteligente de tip Smart Lab în licee, apoi campusuri de învățământ dual și, de asemenea, vor urma contracte pentru achiziția de microbuze și servicii complementare de educație timpurie.
Vicepreședintele Consiliului Județean Suceava, Nicolae Barbă, a participat la Palatul Victoria la ceremonia de semnare a contractului de finanțare prin PNRR, prin apelul de proiecte, dotarea cu mobilier, materiale didactice și echipamente digitale a unităților de învățământ preuniversitare și a unităților conexe. Valoarea proiectului este de 4,66 milioane de lei. Beneficiari vor fi Centrul Școlar de Educație Inclusivă Suceava, Grădinița Specială Vâlticeni, Liceul Tehnologic Special Bivolărie, Școala Gimnazială Specială Sfântul Stelian Rădăuți, Centrul Școlar de Educație Inclusivă Sfântul Andrei Gura Humorului, Școala Profesională Specială Câmpul Moldovenesc și Centrul Județean de Resurse și Asistență Educațională Suceava. Pentru municipiul Suceava, valoarea proiectului semnat de primarul Ion Lungu cu ministrul Educației Ligia Deca este de aproximativ 32,7 milioane de lei, ceea ce înseamnă peste 6 milioane de euro. 28 de unități de învățământ din municipiul Suceava vor beneficia de acest contract de finanțare, care cuprinde 5 laboratoare de informatică pentru învățământ profesional, 15 ateliere de practică de învățământ profesional și tehnic, 3 laboratoare de informatică în învățământul preșcolar, 18 laboratoare dotate cu echipamente digitale, echiparea a 17 laboratoare de informatică pentru învățământ primar, gimnazial și liceal, investiții și dotarea a 457 de săli sau grupe de clasă pentru acces la tehnologie și digitalizare, investiții și dotarea a 402 săli sau grupe de clasă de învățământ preuniversitar pentru dotarea cu mobilier specific, dotarea 22 de cabinete didactice în învățământul preuniversitar, 25 de cabinete de asistență psihopedagogie sau logopedie și a 17 săli de sport cu echipamente digitale, mobilier specific și materiale didactice. Performanță de excepție. Toți absolvenții Colegiului Național Militar Ștefan cel Mare au fost admiși în instituții de învățământ superior militar, 116 în țară și 2 în străinătate. Asta după un alt rezultat remarcabil înregistrat la examenul național de bacalaureat, 100% promovabilitate pentru absolvenții promoției 2023, general Constantin Cristescu 100, de la Colegiul Militar din Câmpul Moldovenesc, județul Suceava. Într-un bilanț al performanțelor de la admitere, 2 absolvenți câmpulungeni sunt cadeți la 2 dintre cele mai prestigioase academii din Statele Unite ale Americii, United States Military Academy West Point, respectiv United States Air Force Academy Colorado Springs, iar 4 absolvenți au ales să studieze medicina, fiind admiși la Facultatea de Medicină Militară din cadrul Universității de Medicină, Farmacie, Științe și Tehnologie George Emil Palade din Târgu Mureș și la Universitatea de Medicină și Farmacie Carol Davila din București. Din aceeași promoție, 45 au optat pentru Academia Forțelor Terestre Nicolae Bălcescu din Sibiu, 23 de absolvenți au ales Academia Forțelor Aeriene Henri Coandă din Brașov, 8 au fost admiși la Academia Navală Mircea cel Bătrân din Constanța, iar 27 pasionați de științele exacte vor începe studiile superioare la Academia Tehnică Militară Ferdinand I din București. Totodată, 2 absolvenți își vor continua pregătirea la Universitatea Națională de Apărare Carol I din București și 7 la Academia Națională de Informații Mihai Viteazul. Cu tema Marea Resetare, Salonul Internațional de Grafică Satirică Bucovina a ajuns la ediția 17-a. Expoziția, care cuprinde peste 100 de lucrări, selectate din totalul de aproximativ 800 de lucrări, trimise de 240 de artiști graficieni din 50 de țări ale lumii, a fost vernisată joi la Muzeul de Istorie din Suceava. Cu această ocazie au fost anunțați și câștigătorii competiției de grafică satirică. Tema din acest an a fost The Great Pestet. Este o temă preluată, zicem, de la Forumul Economic Mondial din 2020, în care s-a discutat foarte mult despre, nu despre catastrofe, despre apocalipsă, ce modalitatea prin care omenirea trebuie să salveze această planetă prin reducerea, a poluării și așa mai departe. Iată, s-a făcut o resetare și aici. Panotarea s-a făcut mult mai generos. Desenele se văd mult mai bine, înțelegerea este mai ușoară. Tema a fost mai grea, pentru că o temă de două cuvinte este mai grea decât o temă formată într-un singur cuvânt. Ce puțin dintr-o
noi caricaturiștii care suntem învățați lucruri foarte simple. În total au fost acordate 14 premii. Premiul întâi Bucovina, în valoare de 500 de euro, i-a revenit lui Boris Ehrenburg din Israel. Premiul al doilea, în valoare de 300 de euro, a fost câștigat de Amein Al-Habarah din Arabia Saudită, iar premiul 3, în valoare de 100 de euro, de Luc Verniman din Belgia. Poate vă aflați în acel moment al existenței în care vă întrebați cum îmi aleg partenerul de viață. Ei bine, nu există o rețetă universală, dar există câteva sfaturi ale specialiștilor care pot face alegerea mai ușoară. De pildă, spune psihologul Mihaela Pavel, prietenia stă la baza relației. Apoi, căutați singur partenerul, nu te lăsa amăgit de ce spun, cred și văd alții în locul tău. Ce li se potrivește lor, nu ți se potrivește și ție și ajungi să trăiești viața altora, atrage atenția psihologul sucevean. Aflăm mai multe la rubrica Fi bine cu tine. Bine v-am regăsit! Cum îmi aleg partenerul de viață? Nu este bine să fii singur, dar mai rea este singurătatea în doi. Ca să răspunzi la această întrebare, este bine să știi că nu există o rețetă anume, pentru că fiecare dintre noi este unic și gândim diferit, dar cu un numitor comun, cel al dragostei și importanța acesteia în viața noastră. Înainte de a alege, fii singur cu tine și gândurile tale. Analizează-te și aici mă refer la a face o introspecție profundă și sinceră a propriului eu, astfel analizându-te din punct de vedere al personalității, caracterului, temperamentului tău, ținând cont de stilul de viață, înclinațiile și hobby-urile tale, religia, valorile în care crezi, chiar și zodia intră în această formulă. Este o călătorie personală în trenul vieții, s-ar putea să nimerești exact omul potrivit și să călătorești bucuros urcând trepte în dezvoltarea ta, dar la fel s-ar putea să nimerești un alt tip de personaj care ți-a fost trimis pentru a învăța o lecție de viață și aici spun clar că împăcarea și iertarea face loc unei vieți fericite, iar călătoria ta în această viață să fie folosită cu înțelepciune și empatie. Lucrurile învățate au rolul de a te propulsa în viață alături de cel ales. Se spune, dacă nu înțelegi și nu analizezi trecutul tău, întâmplările nefericite pe care le-ai trăit și care te-au rănit, nu vei putea să strălucești, fiind ținut în loc de concepții, amărăciune, trufie, îngânfare. Fii blând cu tine, dă-ți o șansă! Pe cine vom alege e doar decizia noastră. Motivul va fi influențat de toate personajele și experiența din viața noastră. Studiile arată că relațiile în care partenerii au valori și obiective de viață comune au mai multe șanse să reziste în cuplu. Nu îți neglija viața sexuală. În piramida trebuințelor a lui Maslow, sexul este o nevoie de bază care ajută la supraviețuire. Nu este un subiect de care ar trebui să te jenezi și nu este un păcat. Citez, dragostea nu înseamnă a te uita lung unul la celălalt, ci a te uita împreună în aceeași direcție, închei citatul. Implicarea emoțională este crucială și indispensabilă, iar recunoașterea emoțiilor celuilalt, dar și pe ale noastre, posibilitatea de a oferi alinare este extrem de importantă. Nu uita, prietenia stă la baza relației, este o cărămidă pe care construiești viitorul relației tale. Dacă prietenia dispare, totul se dărâmă. Nu te amăgi și ține seama de acest aspect. Ce ați fost când v-ați cunoscut? Prieteni, atunci fiți prieteni toată viața voastră și veți fi cei mai fericiți. Veți fi modele pentru cei din jur și pentru copiii voștri. Veți fi armonie, cunoaștere, respect, forță. Vă veți completa reciproc fără efort. Fii atent cum te tratează când ești singur, dar și cum ești tratat atunci când te afli cu alte persoane. Îi vei putea scana caracterul și îi vei citi mai bine.
Căutați singuri partenerul. Nu te lăsa amăgit de ce spun, cred și văd alții în locul tău. Ce li se potrivește lor, nu ți se potrivește ție și ajungi să trăiești viața altora. Ține minte, pentru a construi o relație este nevoie de timp, așa că nu te pripi. Ne revedem și săptămâna viitoare cu alte informații. Până atunci, fii bine cu tine! Pe curând! Știrile intermedia se apropie de final. După informațiile despre starea vremii, jurnalul se încheie cu subiectele zilei. Nu uitați că ne puteți urmări și online pe paginile noastre de socializare și pe intermediatv.ro. Sunt Cătălina Biholar, toate cele bune! După o zi cu temperaturi mult mai scăzute față de cele cu care ne-am obișnuit până acum, și noaptea vine cu valori chiar și cu aproape 10 grade mai mici față de cele din nopțile precedente. Așadar, la noapte cerul va fi parțial noros în majoritatea zonelor, vântul va sufla cu moderație, dar va prezenta și unele intensificări. Temperaturile minime se vor încadra între 9 și 14 grade Celsius. Începând de vineri, vremea se încălzește din nou potrivit meteorologilor. Cerul va fi mai mult senin în majoritatea zonelor regiunii. Înorările vor fi doar temporare. Vântul va sufla slab și moderat cu ușoare intensificări. Temperaturile maxime se vor încadra între 19 și 27 de grade Celsius. De luni 31 iulie, pasagerii aeroportului Ștefan cel Mare vor putea folosi terminalul 2 al aerogării atât pentru curse interne, cât mai ales pentru curse externe. Odată cu inaugurarea noului terminal, aeroportul, care s-a bucurat de o dezvoltare fără precedent în ultimii ani, va renunța la cea mai mare parte din deja celebrele containere, transformate în săli de așteptare. Odată cu deschiderea noului terminal, aeroportul sucevean va putea procesa în condiții de normalitate două curse externe și una internă simultan. Numărul total de pasageri care poate fi procesat pe an în noile condiții este de 1 milion. Aeroportul Ștefan cel Mare desfășoară un proiect de extindere a parcării și a cerut Consiliului Județean Suceava să majoreze taxa de parcare de la 5 lei primele 2 ore și câte 1 leu fiecare dintre următoarele, la 5 lei primele 2 ore și câte 2 lei pentru fiecare oră suplimentară. Conducerea aeroportului speră ca noile tarife să-i descurajeze pe cei care își abandonează cu lunile mașinile în parcare, după care se sustrag de la plata taxei, declarând că au pierdut tichetul de parcare. Centrul Logistic European pentru primirea, depozitarea, manipularea și transferul asistenței umanitare oferită de statele membre către Ucraina, hub situat în imediată apropiere a aeroportului Salcea, își încetează activitatea la aproape un an și jumătate de la operaționalizare. Ajutoarele pentru ucraineni care vor tranzita România vor fi transportate direct în țara vecină. Hub-ul a funcționat în 6 hale închiriate de la Consiliul Județean Suceava. Investiții de 4,66 milioane de lei în școlile din județul Suceava au fost semnate în cadrul ceremoniei de la Palatul Victoria de vicepreședintele Consiliului Județean Suceava cu ministrul Educației. De 32,7 milioane de lei vor beneficia școlile din municipiul Suceava. La semnarea contractului a participat primarul reședinței de județ Ion Lungu. Performanță de excepție, toți absolvenții Colegiului Național Militar Ștefan cel Mare au fost admiși în instituții de învățământ superior militar, 116 în țară și 2 în străinătate. Asta după un alt rezultat remarcabil înregistrat la examenul național de bacalaureat, 100% promovabilitate pentru absolvenții promoției 2023, general Constantin Cristescu, 100, de la Colegiul Militar din Câmpulung Moldovenesc, județul Suceava.
Cu tema Marea Resetare, Salonul Internațional de Grafică Satirică Bucovina a ajuns la ediția a 17-a. Expoziția, care cuprinde peste 100 de lucrări selectate din totalul de aproximativ 800 de lucrări trimise de 240 de artiști graficieni din 50 de țări ale lumii, a fost vernisată joi pe 27 iulie la Muzeul de Istorie din Suceava. Cu această ocazie au fost anunțați și câștigătorii competiției de grafică satirică. Poate vă aflați în acel moment al existenței în care vă întrebați cum îmi aleg partenerul de viață. Ei bine, nu există o rețetă universală, dar există câteva sfaturi ale specialiștilor care pot face alegerea mai ușoară. De pildă, spune psihologul Mihaela Pavel, prietenia stă la baza relației. Apoi, caută-ți singur partenerul, nu te lăsa amăgit de ce spun, cred și văd alții în locul tău. Ce li se potrivește lor, nu ți se potrivește ție și ajungi să trăiești viața altora, atrage atenția psihologul său. Jovan.